Vă salut, prieteni! Astăzi vom vorbi despre lucruri uimitoare, aforisme, proverbe și zicători din întreaga lume. Dacă n-ai să te faci fățarnic, poate ai să ajungi om. Viața este un deșert al egoismului. Iubirea iscă umbre invizibile sufletului nepăsător, dar luminează în strălucire un suflet iubitor. A ști să iei o hotărâre este o mare artă. Liniștea mea e singurul meu bun. Dorește mult, speră puțin, nu cere nimic. Cine își dorește scopul, își dorește și mijloacele. E bine să te sprijini numai pe ce știi că te poate susține. Din lașitate, nu din lipsă de pricepere, nu citim în inimile noastre. Politica este o piatră de moară legată de gâtul literaturii. Secretul de a nu cădea niciodată este de a sta tot timpul așezat. În acest deșert de egoism, care se numește viață, fiecare se gândește la sine. Cel mai rău lucru la pușcărie e că nu poți încuia tu ușa. Iubirea creează egalități și nu le caută. Bătrânețea înseamnă privarea de nebunie, absența iluziei și a pasiunii. Toate religiile sunt întemeiate pe tema celor mulți și pe istețimea câtorva. Diavolul nu-și pierde niciodată din însușire. Cu cât inspiri o simpatie mai generală, cu atât inspiri o simpatie mai puțin profundă. Obârșia nobilă înlătură tăria de caracter. Oamenii dobândesc cunoștințe proporțional cu curiozitatea lor. Pii femeii cu gura mare este foarte adâncă și îngustă.